Bună, numele meu este Cosmina, sunt tehnician de unghii și trainer. Astăzi o să vă prezint o manicură cu noile geluri Flexi Slim. Voi începe cu realizarea primei manicuri cu gelul Flexi Slim în nuanța Rose Petals. Eu am scurtat unghia naturală, am pilit suprafața, am tăiat cuticula și am finisat faldurile. Următorul pas este să aplicăm soluțiile de pregătire. Voi folosi Nail Prep, le-am aplicat pe toată unghia naturală și așteptăm până se usucă. Următoarea soluție de pregătire este Nail Bonder. Nail Bondul este un produs care face aderență între unghia naturală și gel. Înainte de aplicarea gelului de construcție, avem nevoie de o bază pentru aderență. Putem folosi o bază rubber sau o bază pentru oja semipermanentă. Aplicăm o cantitate foarte mică, apoi cu o pensulă de gel apăsăm produsul pe toată suprafața unghiei. Introducem în lampă pentru 30 de secunde. Decupăm șablonul, lipim aripioarele inferioare, așezăm șablonul ușor ridicat în sus. Următorul pas este să facem construcția. Aplicăm o cantitate mică de produs. În primă fază creăm scheletul unghiei. Introducem unghia în lampă pentru 60 de secunde. Desfacem șablonul cu grijă pentru a nu se rupe construcția. Următorul pas este să degresăm unghiuța pentru a o putea pili. Următorul pas este să pilim unghia în forma dorită. După finalizarea acestui pas, începem să încărcăm unghia. Introducem în lampă pentru 60 de secunde. Degresăm unghia de sus în jos pentru a nu introduce stratul de dispersie în cuticulă. Pentru a câștiga timp, este ideal să pilim unghia în proporție de 80% cu freza electrică. Ultimele detalii le realizăm cu pila manuală. Voi folosi o pilă 100 pe 150. Uniformizăm suprafața unghiei cu un buffer duritate 100 pe 150. Următorul pas este să subțiem unghia naturală cu freza electrică. După ce am terminat de uniformizat unghiuța, următorul pas este să curățăm de praf pentru a începe partea de design. Vă propun un design de vară cu pigmenți neon. Pentru a realiza acest design avem nevoie de pigmenți, un gel alb, putem folosi French Gel Maximum White pentru care strat de dispersie și pigmenții se vor lipi cu ușurință. Aplicăm un strat de culoare pe toată suprafața unghiei. Polimerizăm pentru 60 de secunde. Cu o pensulă pufoasă realizăm degradeul din pigment. Polimerizăm timp de 30 de secunde. După polimerizare, desprăfuim excesul de pigment. Peste pigment aplicăm topul mat. Polimerizăm timp de 60 de secunde. Degresăm finish-ul mat. Acest design poate rămâne așa sau îi mai putem adăuga câteva elemente să fie și mai spectaculos. Pentru următoarea parte din design o să folosesc un gel de pictură nuanța Black. Folosim o pensulă de nail art 5x0. Pentru un aspect texturat voi aplica pudră acrilică înainte de polimerizare. Polimerizăm timp de 60 de secunde. După polimerizare, scuturăm excesul de pudră acrilică și acesta este finalul.
Sper că v-a plăcut acest design, aștept în secțiunea comentarii propunerile voastre pentru următorul tutorial. Următorul design este unul extrem de simplu și rapid. Pentru acesta voi folosi un gel Spider Black. O să trasez două linii paralele cu ajutorul unui punctator. Introducem în lampă pentru 30 de secunde. Pentru că liniile cu gelul Spider nu s-au trasat până în cuticulă, o să le trasez eu în continuare cu ajutorul unei pensule 5x0 și a gelului negru de pictură. Polimerizăm pentru încă 30 de secunde. Voi umple interiorul liniilor cu un gel alb cu strat de dispersie. Polimerizăm timp de 60 de secunde. Voi aplica pigmentii pe stratul de dispersie. Polimerizăm pentru 30 de secunde. Voi aplica topul mat. Polimerizăm timp de 60 de secunde. Acesta a fost primul meu tutorial din seria Cupio Nails. Dacă doriți să ne vedem și data viitoare, nu uitați să vă abonați, iar dacă v-a plăcut, puteți da like și share. Până data viitoare, vă doresc spor la unghiuțe frumoase!